A încasat-o rău de tot, a fost intervievat aseară de cotidianul.ro și între timp a apărut informația și pe internet. A încasat-o pentru că s-a dus împreună cu alți doi colegi români la școală cu o cocardă, o bentiță și un steguleț, toate tricolore. Da, s-au dus așa vreo 2-3 zile. Accesorii vestimentare, cum s-ar spune. Bineînțeles, colegii i-au huiduit, i-au jignit, i-au luat un picuț și la bătaie și a intervenit diriginta. Auziți cum? Mai întâi a încercat să-i convingă să își dea jupea, au încercat să o convingă să-și dea jos bentița tricoloră de pe cap, pentru că se discută în cancelarie foarte mult despre asta. Ești fără niciun argument. Fata a ascultat-o, a zis, hai bă, că e dirigintă, și a pus bentița la brâu. Nu s-a mulțumit cu atât. A doua zi a venit diriginta cu o foarfecă, i-a luat bentița și i-a tăiat-o. La fel, pentru că se discuta prea mult în cancelarie. Tot fata, în loc să fie chemată profesoara, a fost chemată la direcțiune, unde i s-au pus fel de fel de întrebări. Cu ce scop ai făcut asta? Dar ce ai de câștigat? Știi că asta e instigare și strici imaginea școlii? S-a dus cu o bendiță tricoloră. Ai făcut o lată, problema a fost ridicată la nivel național, ai instigat. Fata l-a zis, dar de ce am instigat? N-a avut nimic de demonstrat. Școala nu mi-impune o ținută obligatorie, pot purta ce vreau. Și cam atât. Mă rog, a primit după aia amenințări cu moartea din partea colegilor. Astea unde se întâmplă, în ce tipice? Localitate? La un grup școlar din Covazna. Hai să vedem dacă ne spun exact despre ce e vorba ăștia de la Cotidianul sau n-au curaj să dea numele școlii. Eu nu-l văd pe aici. În orice caz spun cum se numește. Da, întrebarea lui Tormă, tu duci, da. Mentalitatea românii, ăștia fiind români. Diriginta se numește Baicoi cu Y în loc de I. Probabil că era din Baicoi, s-a măritat cu un ungur. Baicoi Mihaela. Păi asta zic. O chema Vulpoi. Vulpoi înainte, da. Acum s-a măritat cu un ungur și, sau mă rog, s-a culcat cu vreun ungur și ăla i-a zis să schimbe. Frumos nume, frumos nume să te cheme Baicoi. Baicoi, după ce femeia te-a chemat Vulpoi. E interesantă mentalitate. Deci să nu poți să porți o bentiță tricoloră, dar să poți să afișezi steagul secuiesc. Steagul secuiesc, de exemplu, pus pe clădirile instituționale din Arghita și Covazna, nu este o incitare la nimic. Dar o bentiță tricoloră este, mă. Foarte interesant. Într-adevăr. Deci cum s-a ajuns în această țară? Să te cheme în cancelarie că ai venit cu... Din ce sens instigai, e? Până la urmă, sunt culorile naționale. Și dacă vopsești o bancă în curte, să zicem, mai ești român, locuiești în Covazna, și îți vopsești banca ca pe urmea lui Ghiță Funar, roșu, galben, am văzut, în ce sens a instigat? Ele sunt niște culori, e? Stai puțin, vedeam numai steagul, băi, și culorile Pragă, e? Cine a fost la Praga știe, culorile orașului Praga sunt roșu, galben și albastru, de exemplu. Sunt atâtea locuri în lume care au roșu, galben și albastru ca și culori. În ce sens a instigat? Cum să instigi cu niște, bă, niște culori pe o bancă sau pe o bentiță nu sunt un steag. Deci ele nu reprezintă nimic oficial. Eu dacă mă îmbrac cu o bluză roșie, niște chiloți galben și șosete albastre, am instigat. La tine în țară, bă, totuși. Ok, hai să zicem, te duci într-un țara ta este în război, adică Armenia cu Turcia, nu este un război deschis, dar a rămas cicatricea. Sigur că în Turcia, dacă mă duc la școală și mă îmbrac în culorile Armeniei, ăia pot să spună, bă, vezi că totuși în momentele astea când s-a comemorat, nu știu ce, știi că iau tot timpul faze, aș mai înțelege. Dar la mine în țară, atenție, nu în Ungaria m-am dus, într-un sat unguresc, unde, hai să spunem, ea nu-i înghit pe români, că așa au învățat ei istoria. Acolo mai avea o justificare. Bă, totuși, culorile astea, știi, nu ești în țara ta. Nu sunt binevenite aici. Încearcă să te schimbi cumva, sau bentița aia, aruncă-o, sau ține-o în ghiozdan. Nu arbora, pentru că nu ești aia. Bă, dar la tine acasă să ți se spună așa ceva ostentativ. Și dacă ar fi fost ostentativ, păi pot să am toate lucrurile, roșu, galben, albastru, să fie ostentativ când e în țara mea. Așa ceva nu există, mă, nicăieri în lume. Să te duci pe, ați văzut un englez, să îi se spună un englez, de exemplu, că de ce a venit cu steagul Marii Britanii la o petrecere în Londra, de exemplu, plină de pakistanezi, de indieni, nu știu ce.
Unde s-a mai întâi sau un neamț la el în Germania, într-o fundătură din asta unde sunt mulți turci sau nu știu ce, să-i se spună, știi, ești ostentativ cu culorile Germaniei, da? Sau cu emblema de la Weimar, sau ai venit cu vultul ăla în piept sau cum știu. Cum Dumnezeu să-ți se spună așa ceva, mă, într-o țară? Da, pentru că era, vezi, Doamne, ziua maghiarimii, nu există o asemenea zi, dar povestește fata. Dom'le, pe mine m-au chemat inclusiv la direcțiune, dar de 1 decembrie au venit mai mulți colegi maghiari cu tricouri cu harta Ungariei mari și cu un steag unguresc. Iar când noi am cântat, cum se cântă la școală de 1 decembrie, imnul național, au început să huiduie și să facă semne obscene. Deci da, pe ei nu i-a chemat diriginta, asta știm, dar asta nu i-a făcea... chemat direcțiunea, asta nu e instigare. Nu, nu e, tăticule. Asta se făcea și pe vreme, pe asta le tot spun ăstora care se dau astăzi mari cunoscători. Astea se făceau din cele mai vechi timpuri. Atunci nu era deșteaptă de române, era trei culori cunosc pe lumea. Și ăla era huiduit, da? De către unguri. Sigur că erau alte timpuri și atunci n-aveai ce să faci. Ei erau puși repede la pungă, pe vremea lui Ceaușescu, sigur, nu cârteai cu chestii de genul ăsta. Erau și în Târgu Mureș, steaguri ungurești, arborate pe vremea lui Nanicu, dar durau 10 secunde, pe care au date jos și erau duși cu duba, nu-i mai vedea nimeni. Se întâmplau astfel de acte, deci ele au existat dintotdeauna. Dar eu nu vorbesc de lucrurile oficiale. Eu vorbesc de lucrurile care mocneau, alea sunt mult mai importante, conflictele alea de care nu povestește nimeni. De lucrurile pe care oamenii le aveau în ei și care nu le vărsau în fața camerelor, în fața ziariștilor și așa mai departe. Ei nu erau publice, erau conflictele de zi cu zi. Da? Cam cum sunt astăzi, ca să priceapă miticii, cam cum e astăzi când stai într-un bloc și unul dă tare manelele de la 6 dimineața și nu mai poate să doarmă tot blocul. Da? Sau face un țigan o petrecere undeva și tot cartierul suferă de pe urma lui. E asta vreau să spun, pe vremea aia, ungurii care erau tot ăștia care sunt și astăzi, numai o altă generație, așa procedau, de regulă, cu tot felul de șicane, de genul ăsta, erau permanente chestiunile astea. Dar nu trebuie să ajungem acum la concluzia că de-aia s-a și păstrat această ură, această animozitate care este reciprocă. Bineînțeles, pentru că lucrurile nu au evoluat. Clasa politică de atunci, care de fapt era Partidul Comunist, nu avea treabă cu astea, pentru că atunci te săltau, nu ți se puneau întrebări. Erai dus, erai deportat, erai bătut. Ceaușescu știa la chestiunea asta că el nu se tergiversa. El de-aia a și populat cu români județele Harghita și Covasna cât a putut el, tocmai ca să-i înghesuie pe ăștia. Aia primeau, bineînțeles, aprobarea de a pleca în Ungaria. La el n-ar fi fost nicio problemă cu chestiunea asta, pentru că măcar la ceea ce însemna teritoriul național, la el nu mișcai. Ceaușescu n-avea, nu discuta, nu negocia pe temele astea. A pornit rău împotriva așa ceva. Deci discuțiile cad. Dar ele existau pentru că n-aveai Ceaușescu, regimul Ceaușescu, ce treabă avea în interiorul unui bloc sau în interiorul unei școli. Te puteai plânge și așa mai departe. Dar atâta timp cât nu erau lucruri concrete, clare, nu puteai să defilezi cu steagul secuiesc, nici nu exista pe vremea, nu fusese inventat. Dar să defila cu steagul Ungariei. Da? Era nasol, aia într-adevăr o pățeai. Era clar că încurci cu chestiunea asta, ei nu se ferea. Deci ei erau oprimați dacă se întâmpla ceva. Sigur că ei au trăit atunci, toți, eu știu că doar am avut prieteni maghiari, știu, bă, toți gândeau la fel. Că erau fete, că erau băieți, cu toții gândeau la fel. Că unii erau mai toleranți, asta e altă discuție, dar gândirea era absolut identică. Ei erau ca niște oi toți. Ceea ce sigur era absolut remarcabil. Niciodată românii n-au fost așa. Deci nici măcar românii care sunt în alte țări și formează o comunitate din asta într-o țară, să zicem, cât de cât ostilă lor, nu pot să fie atât de uniți cum erau ăștia. Deci, bă, fiecare maghiar, indiferent că era inteligent, că nu, că era intelectual, că era țăran, că era muncitor, că era femeie frumoasă sau urâtă, că era bărbat sau nu, că era copil sau bătrân, cu toții știau același lucru, că Transilvania, nu se spune Ardeal, Ardeal e un cuvânt unguresc. Deci Transilvania este a lor, da? Ei au fost acolo, i-au găsit pe români, cum scriu acum, că erau slugile lor. Ei au învățat tot când au venit aici în Transilvania, maghiarii erau stăpâni, românii nu erau. Dar erau în unele porțiuni, în altele nu erau. Fugiseră la sud de Carpați și așa mai departe. Deci este teritoriul lor. Da? Ei sunt stăpânii acestei zone care după aia le-a fost luată prin tratatul de la Trianon și prin tot felul de antante dintre astea mizerabile. Da? Și că de fapt acest teritoriu le aparține. Deci absolut toți cetățenii, încoată spun, că aveau 90 de ani, să aveau 8 ani,
că erau fete top model sau ultimele păduchioase, toate gândeau la fel și toți gândeau la fel. Nu exista maghiar care zice, așa e, bă, aveți dreptate. Ăsta nu este teritoriul nostru, noi suntem aici, trăim, dar sigur că țara e România, este un stat unitar, noi dacă vrei, nimeni nu spunea așa, bă. Românii nu erau așa. Românii unii erau care ziceau, da, domnule, au dreptate ei. Istoria e a lor, nu știu, sigur că dacă tu o luai la rece și vedeai, analizai lucrurile, românii n-au vreo două secole istorie acolo. Dar nu mă interesează chestiunea asta, de-aia există tratate internaționale. De-aia există istorie. Lucrurile au evoluat altfel. Ei au fost în tabăra greșită. La un moment dat au făcut alianțe cu cine nu trebuie. A pedepsit istoria. Nu ne mai întoarcem la lucruri. Nu contează cine era acolo. Lucrurile astea nu sunt de discutat acum. Așa toate teritoriile din Europa au fost populate tot felul de cetățeni. N-ai nicio legătură. Și Franța sau Germania existau. N-ai nicio legătură. Păi dar sudul Franței a fost alipit la Franța de astăzi în secolul XVI. Deci despre ce vorbim? Evident că teritoriile alea au trăit bine mersi și în afara țării la care sunt alipite astăzi. Să nu mai vorbim de Italia, care a fost un stat atâtea secole. Deci astea nu contează, prea puțin mai înainte. Deci Veneția înseamnă Italia. Are niciun trecutul ei, n-are nicio legătură cu Italia. Sau Napoli și ce mai departe. Au intrat Genova. Sau... Astea s-au format, au fost alipite la Italia extrem de târziu. N-au nicio legătură. Deci nu ne interesează istoria atât de veche. Bă, dar ei cu toții gândeau așa. De asta au rămas un pericol pentru români și până în ziua de astăzi. Întrucât ei nu pot fi, pe chestiunea asta, ei sunt toți la fel. Nu-i dezbină nimeni. Ei, în rest, da, gândesc că dacă vorbești despre supa de varză, au păreri diferite. Dacă vorbești despre naționala de fotbal, au păreri diferite. Chiar și despre naționala lor de fotbal. Despre orice alt subiect pe lumea asta. De papă, de președintele SUA, de cum să fac drumurile, de te poți înțelege. Singura problemă unde ei sunt toți la fel este asta cu teritoriul lor. Bă, nu există, asta zic și cu Ținutul Secuiesc. Ei toți acum sunt convinși că de fapt așa e. N-ai cum să te duci la un ungur și să zici aia că te duci tu acolo, cum iară fac ăștia în gazetă un reportaj cu ăștia acum în Covazna și în Harghita pe la țară, cum văd ei meciul România-Ungaria. Nu interesează-mă meciul de fotbal România-Ungaria pe ăștia. Țăranii din nu știu ce sate i-au primit bine pe ăștia de la GSP. Uite aici o școală românească, singura școală românească de nu știu ce sat în Harghita. Aia strigau hai România acolo. Bă, foarte frumos, dar încă o dată vă spun, realitatea nu e asta, da? Realitatea este, uite, asta pe care o scriu. Astea sunt fapte de ticăloșie care se întâmplă în fiecare zi. Uite asta cu Bentița, așa era și la noi de altfel, pe timpuri, da? Aceste chestiuni se întâmplă zilnic acolo. Peste asta este greu să treci. Ce discriminare, mă? În ce sens? Adică cum să-i discrimine? Pe mine m-au dat aia peste tot, m-au trimis, s-a sancționat prin toate forurile așa, CNA-ul am văzut că a respins chestiunea asta și evident că nici n-avea ce să facă până la urmă CNA-ul, dar fine, toate ce cum discriminare când este exact pe dos, mă? Deci tu în țara ta, atenție, în țara ta, bă, indiferent cum e, în ce societate te afli, în ce secol te, bă, ești în țara ta, atenție, în condițiile în care ție ți se întâmplă lucruri de genul ăsta, tu ești atacat de ăștia alți, asta este inacceptabil. Pentru că un ungur nu va fi niciodată atacat la Budapesta sau în orice oraș din Ungaria purtând însemnele statului maghiar. Bă, dacă așa ceva se întâmplă vreodată în Ungaria, atunci, într-adevăr, nu mai discutăm. Să văd eu maghiarul ăla, care la el în țară, indiferent unde, îi se spune, mă, nu e, ai venit cu bentiță verde, alb, roșie. E un moment delicat. Da. Știi, este o problemă dintre asta acum la nivel național, conflictul ăsta cu România, cu Ținutul Secuiesc. Hai, te rugăm, dă și tu jos chestia. Unde ați văzut așa ceva, mă, că ne puvnește râsul? Omul sfințește locul. Noi la învățământ îl avem pe unul, dacă nu mă înșel, cine a luat locul la Abraham Burica? Remus Pricopie, parcă îl cheamă, la educație. Cred că așa îl cheamă, da, pe ministru. Da, da, da. Păi bă, Pricopie, hai să zic, până să se publice în presă, n-ai fi știut că vorba ta se întâmplă în fiecare zi. Da. Chestiuni de genul ăsta. Acum s-a publicat în presă. Vrem să știm și noi, bă, Pricopie, ai luat vreo măsură? De pildă, i-ai concediat pe cei doi, pe dirigintă și pe domn director sau doamna directoare a școlii?
că ai motive. Și dacă nu te pricepi, trimite-ne nou un mail cu contractul de muncă respectiv, că îți găsim noi alineate. Nu poți să faci. Apropo, uite, să-i dau un exemplu acestui cetățean. În Franța, de exemplu, nu ai voie să porți voalul în instituțiile statului. Da. Da? Deși în Franța sunt mai mulți musulmani decât maghiari în România. Ei au spus așa, noi suntem o țară laică, suntem o țară independentă de sine stătătoare care a creat drepturile omului, dar avem niște principii. Este sunt statul francez. Nu aveți voie să purtați chestia asta. Oia, bineînțeles că nu respectau, că doar la ei se știe foarte clar care sunt regulile. Da? Și în continuare, școli din Franța să vină pe față, femeile nu se văd decât ochii. Am văzut și eu, de atâtea ori, chestii de genul ăsta. Ei bine, ești poftit afară de la ore în fiecare zi. Aud pe la televizor, pe la radio, mereu incidente, nu există nicio flexibilitate, da? Asta este regula statului francez. Dacă nu te duci la tine, unde vrei tu? Sunt atâtea țări arabe în lume, da? Așa trebuie să fie și la noi. Deci sunt niște chestiuni, cum adică să mă dea afară de la școală că eu am venit cu o bentiță în culorile naționale? Bă, dacă la mine în România nu pot să o afișez din motive că, auzi, tensiune, nu știu de care, deși eu evident că nu făceam ostentativ, dar ce înseamnă, cum să fiu ostentativ? Ostentativ ar fi să-mi bag în fund 10 steaguri românești, să umblu cu ele pe stradă. Da, ar fi ostentativ, pentru că de ce să mi le bag în fund, da? Doar ca să atrag atenția. Dar dacă mă plimb cu ele în mână pe stradă ca un ciorchine de la de baloane, cu 10 steaguri românești, cum să-mi dai în cap, mă, la mine în țară? Păi înseamnă că ești imbecil, mă. Păi unde scrie în Constituția României că cetățeanul român n-are voie să se plimbe cu drapelul național pe stradă, de exemplu? Sau n-are voie să se îmbrace în culori? Dar în Constituția cărei țări scrie că n-ai voie să te îmbraci în anumite culori? Da? Cum e posibil să faci așa ceva, mă? Și după aia, noi să acceptăm ca români că îi discriminăm, da? Deci noi ne trimitem noi în instanții să spunem, uite, bă, ăla i-a discriminat. În ce sens? Le-a dat în cap cu ceva? Care-i? Ce le-a făcut? Că le spune niște adevăruri de genul ăsta. Păi da, mă, nu se poate, bă, trei guțe. De-aia sunt asemenea conflicte, pentru că nu știi să pui piciorul în prag. Nu se discută, bă, lucrurile astea. Da? Uite, la aia nu se discută. Și încă o dată spun, nu e vorba numai de chestiuni de genul ăsta, dar nu poți să vii tu să-l trimiți pe ăla acasă, mă. Asta spun. Ia du-te tu și bate un francez în Alsacia sau în Lorena că a intonat imnul național al Franței de 14 iulie, tu fiind neamț. Da? Populația acolo fiind germanofonă, în mare parte. Localitățile având aproape toate nume german. Bate tu unul din ăla să vedem ce se întâmplă. Cu toate relațiile astea pe care ei le au, noi n-avem relația nici măcar 1% pe care o au ei cu nemții. Da? Fă o chestie de genul ăsta sau în orice altă țară, nu știu, du-te în Suedia și bate un german sau oriunde, unde sunt comunități dintre astea, evident. Într-o țară unde există o comunitate importantă, ăia să-l bată pe ăla, portughezul, de exemplu, să-l bată pe un spaniol. Într-o zonă din Spania unde sunt mulți portughezi. Nu există așa ceva nicăieri în lume, mă. Stați un pic. Și am dat exemple și cu maghiari. Păi, dar ei care au conflicte cu Serbia, au conflicte cu Slovacia. Păi, credeți că la Novi Sad, de exemplu, se poate întâmpla așa ceva? Ca un maghiar să se ducă, să arunce un sârb în Dunăre? La Novi Sad, de exemplu, că s-a enervat la un party pe el, că sârbul, un DJ, da, la el acasă, Novi Sadul, fiind un fel de Târgu Mureș, deci cu o populație mai mare maghiară decât sârbă, da? Să-l arunce pe ăla în Dunăre, că nu i-a convenit lui, că s-au certat că ăla nu vrea să pună muzică ungurească la 4 dimineața și l-a rugat. Credeți că se întâmplă așa ceva la ăia? Niciodată, mă, tată, nu există așa ceva. La noi, da, tată. La noi l-au bătut pe ăla, pe hocheist, de exemplu. Că vorbim de cazurile confirmate, nu de astea de care noi nu știm, că noi nu trăim în Harghita și Covasna. Nu știu ce se întâmplă în fiecare zi, dar se întâmplă lucruri de genul ăsta. Bat jocureli, te înjură pe stradă, fluieră după tine, te amenință cu moartea și așa mai departe. Da? Sunt oameni care lucrează acolo și care nu au nicio legătură. Moldoveni care vin și duc o viață, un chin, toată viața lor, pentru că acolo s-au născut. Acolo au fost, așa zis, deportați pe vremuri ca să colonizeze aceste județe românești. Până la urmă, ce legătură, ce ținut secuiesc? Nu există niciun ținut secuiesc. Arghita și Covasna sunt județe din România. Încă o dată, spune, statul român a făcut tot ce s-a întâmplat, nu statul maghiar. Ce? Și dacă au făcut autoritățile de acolo, ce? Nu țineau de România. Dar unde plătea Harghita impozit? Nu în România? Ce mă interesează că le-a făcut un ungur din Harghita? Păi da, bă, dar ăla nu-i român.
Da? Nu trăiește tot în țara asta. Deci România a făcut tot ce s-a creat acolo. Evident, au că au mai primit ajutoare, sigur. Le-au trimis niște rude de salam, le-au trimis niște, evident. Au primit niște boiaș, paprika, niște gulaș de la la tub. Ce or fi, primesc în fiecare săptămână. Sigur, cumpără produse din Ungaria. N-au decât foarte bine, e absolut corect. Business-ul pe care îl fac, evident că toți afaceriștii aduc de acolo lucruri din Ungaria. Orice butic te duci într-un sat din ăsta, toate produsele sunt ungurești. Bă, bravo lor, absolut corect. N-au decât. Atenție! Ăla plătește impozit în România, mă. Ăla care deschide buticul nu plătește în Ungaria. Deci asta e marea problemă, asta vreau să spun. El, locul ăla pe care și-a făcut acel butic, mare, frumos, mic, urât cum e, este al statului român, nu este al statului maghiar, statul secuiesc încă nu există. Deci, asta vreau să spun, e o mare diferență. Deci ei stau sub un soare românesc, mă, un cer românesc, nu maghiar. Da? E o mare diferență chestiunea asta. Deci trebuie să te supui. Nu ești obligat, bineînțeles, nu spune nimeni. Alo, nu spune nimeni. N-ai decât de mâine să te duci în Ungaria și să-ți faci buticul. Ție, la revedere, poți să faci asta și de 10 ori într-o zi, să te răzgândești. Să te duci de 10 ori în Ungaria, să zici, nu mă mai întorc. Ai tot dreptul zare. Atâta timp cât tu stai în România, trebuie să accepți aceste reguli, tată. Aici nu ești chiar la tine acasă. Și eu, dacă mă duc și stau, uite, ăștia care au fost marii noștri oameni de cultură, care au trăit în Paris și... Ei nu erau acasă la ei acolo, da? Respectau regulile acelei țări. Da? Nu era acasă la ele Emil Cioran în Paris, deși stătea de 30 de ani. Atenție! Să supunea regulile acelei țări. Nu-i convenea de Franța. Pleca în Germania, nu ținea nimeni. Sau în Anglia, sau în SUA. Privește. Dar atâta timp cât stătea acolo... El trebuia să se supună acelor reguli. Nu venea el să le schimbe ălora. Nu avea puterea asta. Cine era el? Așa și ăștia. Bă, stați în România, trebuie să acceptați niște chestiuni. Există discriminare când românul vorbește despre ceva la el acasă, bă. Sigur, mă duc în Canada și fac pe nebunul. Nu mă ascultă nimeni, e treaba mea. Uite, bă, și tâmpitul ăla. N-are decât să se ducă la el și a venit să... Nici nu mă bagă lumea în seamă, evident. Cum să-ți permiți tu să... Păi da, uite, în Canada, că am dat un exemplu, plin de maghiari. Dar e plin de români, plin de toate nații. Canada, de fapt, nici nu există. E făcută numai din imigranți. Bă, tată, ăia toți să supun legile... Ați auzit vreun ungur de-asta care să spună, mă, mâncam iar cariciu canadienică? Tot nu-ți convine? Vino înapoi în țară, acolo ești în Canada, tată. Ăia stabilez regulile. Ați văzut vreun ungur pișându-se pe steagul Canadei, de exemplu, de Ziua Națională a Canadei în Canada? Eu n-am auzit niciodată. Da? La Toronto sau la Montreal, le colcăie de maghiari, special la Toronto. Fac ăia pișul pe steagul Canadei, de ce nu fac? Au ales să stea în Canada și ăștia. Atenție, din momentul în care Europa a devenit deschisă, Ungaria e în spațiu Schengen, apropo. Deci ei n-au nicio grijă, sunt în Uniunea Europeană, sunt în spațiu Schengen. Ei pot să plece când vor ei, mă, oriunde în Europa, să se stabilească. Ungaria e o țară bine văzută la nivel european încă. Ei n-au nicio restricție pe spațiu de muncă nicăieri în UE. Atenție, nu există nicio țară care să le implice cetățenilor maghiari restricții. Nici Marea Britanie, nici nimeni. Nici Irlanda, nicio țară. Deci sunt absolut stăpâni. Ce discriminare e asta? Deci ai 26 de țări din UE, exceptând-o pe România aici, în care poți să te duci să faci ce vrei tu. Ce discriminare e Dumnezeule asta? Rămânând, alegând chiar în această țară de căcat să stai, bă, trebuie să respecti niște reguli, mă. De exemplu, instituțiile statului. Steagul, emblema țării, imnul național. Astea sunt, bă, la astea n-ai cum să renunți ca țară. Asta este identitatea ta, e sufletul tău. De cum să renunți la asta, bă? Ești în Uniunea Europeană. Uniunea Europeană nu-ți spune renunță la steag, nu-ți spune renunță la emblemă, renunță la... Nu-ți spune niciodată astea. Numai cretinii cred așa ceva. Că au venit să spunem că să facem țuica, bă, nu știu, nu înseamnă că trebuie să renunți la țuică. Trebuie să o faci așa cum îți spun regulile de astăzi. E o altă lume, nu mai face ca nevul mediu. Da? E o protecție a consumatorilor, că nu mai ai voie să tai porcul. Că... Asta nu înseamnă că nu te mai lasă să mănânci porc. Știi? Așa se trata la noi. Au venit ăia să ne... Nu, tată, sunt niște reguli făcute de unii mai civilizați ca noi, că noi încă nu le-am înțeles, asta e altă problemă. Dar nu ți-a impus cineva să zici, bă, steagul vostru nu-i bun, imnul vostru nu-i bun. Nu ți-a zis nimeni așa ceva, mă. Da? Atunci, atenție, tată, ciocul mic.
la chestiuni de genul ăsta, când tu accepti, stai la școală acolo. Păi da, de ce stai, mă, la școală în Harghita și în Covazna, dacă nu-ți convine? Du-te și fă școala la Debrecen sau la Nireghoază sau unde vrei tu, dacă îți place numai în Ungaria să înveți numai maghiară, numai maghiară, să n-auzi decât maghiară toată ziua. Păi du-te în Ungaria și ascultă numai maghiară. Așa că, Pricopie, sper că n-ai adormit, ai citit ce au scris ăștia în Cotidianul, hai că poți să le dai peste nas, poți să desfaci niște contracte de muncă acolo, de pildă ai putea să le scazi nota la purtare ălora care de 1 decembrie au huiduit imnul național al României, sunt instituții publice, bugetare, primesc bani de la statul român, poți să-i dai afară, să nu mai iei cu contractul de muncă și cu alte alea, că știu că sunt clauze care îți permit să-i concediezi. Sau dacă ți-e lene, pune un slujbaș, un vătav de la de-al tău să o facă. Hai că de-aia sunteți acolo la minister. Printre altele, sunteți acolo ca să rezolvați și probleme de tipul ăsta. Să nu se umfle gogoașa după aceea prea tare. Bine, ai datoria, încă tot spun, față de oamenii tăi, bă, țara ta. Ăia sunt români acolo. Da? Deci nu vorbim de etnici maghiari. Sunt români care o duc prost acolo. Dintr-un motiv sau altul, ăia nu trebuie apărați. Adică de ce statul îi sacrifică pe ăia doar pentru că ei trăiesc în teritoriile alea? De ce să-i sacrifici? Păi na, în toate județele din Transilvania sunt maghiari. Da? Trăiesc alături de români. Românii ce trebuie să sufere din cauza asta că trăiesc alături de aia? Care, de ce trebuie să facă așa? Hai să zicem că, bun, Arghita și Covazna, sigur, vrând nevrând, este o regulă nescrisă, absolut toți românii știu un pic de maghiară. E clar. N-ai cum. Pentru că asta a fost soarta, ei trăi numai între ăia, știu cum era și la noi. Dar practic în Târgu Mureș era unul din 10 dintre români care nu știa maghiară. Și cam la nivelul ăsta exista. Da? Din 10 români, unul nu știa ungurește. 9 știau. Da? Și nu vorbeau, decât în momentul când se întâlneau cu ungurii. Asta spun. Sigur, și maghiarii știau, categoric. Din 10, 9,5 știau. Bineînțeles, limba română. Cum știau prost sau cum știau să o scrie. Dar te înțelegeai cu ei. Adică era absolut obligatoriu. Asta se întâmplă peste tot în lume. Chestiunea asta nu trebuia să scrie nicăieri. Te adaptai trăind în mediul ăsta. Dar atenție, nu trebuie să sufăr, mă, din cauza asta. Eu nu sunt obligat să învăț limba maghiară. Dacă o fac, îmi place mie, că am prieten maghiar, că mi se pare o limbă foarte ușor de învățat. Mă privește din ce motive vreau să învăț foarte bine. Este chiar bine să cunoști mai multe limbi străine. Nu zice nimeni că e o problemă să înveți limba maghiară. Dar nu sunt obligat, bă, tată. Atenție, la mine în țară să învăț limba asta. Absolut deloc. Deci fac ce vreau acolo. Statul trebuie să mă protejeze. Nu să facă interesele politice, ale nu știu cu partid, că ăia să gândesc că... De-aia nu intervin ăștia. Pentru că ei știu că UDMR-ul, acum și secui, nu e vorba de situația europeană. Europenii n-au nimic de comentat aici. Au spus ei ceva de etnici, din n-am auzit niciodată un comentariu la Bruxelles, de Harghita și de Cova, nu-i interesează. Aia e problema României, nu e a lor. Da? Pe ei arde aici la Ciolan. Aici e chestiunea, bă, nu ne punem rău cu ăștia. Ci pentru ce? Niște pârliți de români care stau în Harghita, dă-i dracu. N-au decât și ăia să se ducă unde vor, să-i lase pe Ungo să stea între ei. Hai, mai lasă-mă, lăsați-mă cu... Și vin după aia cu teorii de astea. Hai că am fost și eu săptămâna trecută și nu m-a omorât nimeni. Și câte o chestie de genul, nu se pune așa problema, mă. Ați fost și voi un weekend sau a stat o lună acolo. Aia sunt oameni care stau de o viață acolo. Și o viață înseamnă 60-70 de ani trăiți acolo. Atenție, de aia cu numele schimbate, că de pe urmă lui Ceaușescu era așa, ți-am zis, la noi nici nu mai știai. Te chema moldovan și tu nu știai românește bine. Vorbeai un ungurește, tată. Deci așa era o mixtură de populație. Bă, tată, ăia trebuie protejați, bă. Identitate deci nu mai aveau. Atenție, le luase istoria. Timpul le luase identitatea. Am avut o colegă de clasă la Târgu Mureș, moldovan, Carmen, nu știa bine să vorbească românește. Era un guraică 100%. Așa o fi și asta, vulpoi care se numește Baicoi. Da. Deci nu știa, mă, asta spune. Te înșală numele astea și faptul că, sigur, dacă te întrebai pe stradă, într-o limbă, ea, dacă era bine dispusă în momentul respectiv, îți răspundea în ce limbă vroia din astea două. Nu asta era problema. Dar nu în asta constă, mă, că te-ai dus, ți-ai luat un chiurtoș de nu știu de pe unde și ți-a zâmbit aia și tu spui, a, ce mișto e aici.